Bună dragilor și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la o citire generală, iar dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru sufletul tău. Hai să vedem ce trebuie să știi. Ok. Te văd aici puțin supărat sau supărată în legătură cu o problemă veche. Poate să fie vorba de o casă veche, pentru alții poate chiar este vorba de o supărare. Da? Văd aici o persoană singură care stă în casă, care analizează, care meditează și care încearcă să găsească cea mai bună soluție la o anumită problemă. Văd o persoană foarte înțeleaptă, care știe foarte bine ce vrea și care încearcă să găsească cea mai bună soluție. De asemenea, văd aici un stres pe care îl ai în legătură cu starea ta de bine, în legătură cu ideea aceasta de confort. Pentru unii dintre voi, mai văd aici foarte clar faptul că urmează o perioadă în care o să îți dorești foarte mult să fii apreciat, o să-ți dorești foarte mult să ai parte de această stabilitate. De asemenea, văd un bărbat care se stresează foarte mult în legătură cu o femeie sau în legătură cu un proiect, cu locul de muncă. Cineva își dorește aici foarte multă stabilitate, cineva își dorește foarte multă siguranță. Wow! Văd aici că primești un ajutor foarte mare din partea unui bărbat sau din zona autorităților pentru alții dintre voi. E vorba de ceva ce ține de o casă, ceva ce ține de un grup de oameni, de familia ta. O persoană importantă din familie sau o persoană importantă din cercul tău de prieteni, din viața ta. Văd aici că te ajută. Este vorba de o persoană foarte puternică, cineva care are o foarte mare autoritate. Pe muncă, văd aici o veste bună pe care o primești din partea unui grup de oameni. Poate chiar e vorba pentru unii de o avansare la muncă, de niște bani suplimentari pe care îi primiți. Pentru alții dintre voi, foarte interesant, văd aici faptul că dacă vă căutați un loc de muncă, aveți ocazia să găsiți într-o zonă mai veche sau poate să fie un loc de muncă în care să presupună să ajutați foarte mult anumite persoane. Văd aici o transformare care apare și văd o decizie importantă pe care o iei în viața ta. Pentru că, uite, stai, calculezi, analizezi lucrurile, însă în final spui gata, în final închizi acea problemă. Te eliberezi. Wow, văd aici soarele. Să știi că totuși aici ai parte de un succes, ai parte de o veste foarte bună. Ceea ce simți tu, să știi că este important, pentru că sentimentele tale, emoțiile tale te determină să materializezi. Văd că urmează o perioadă în care, pentru cei singuri, vor apărea tot felul de persoane care vor dori să te cunoască, persoane care vor dori să fie mult mai apropiate de tine, însă foarte clar văd aici faptul că tu nu vei accepta inițial, chiar vei refuza mai multe persoane sau poate chiar soluția pe care tu o primești din partea partenerului, din partea partenerei, nu ți se pare suficient de bună. Hai să vedem. Ok. Văd aici că ceva se mișcă foarte greu. Poate să fie vorba de o relație. Pentru alții dintre voi, poate chiar este o perioadă în care aveți mult de lucru. O perioadă în care sunteți foarte mult concentrați pe ideea aceasta de bani, de stabilitate. Însă văd clar faptul că unii dintre voi, în sfârșit,
aveți curajul și vă rupeți, aveți curajul și închideți o anumită etapă în care vă aflați. Ești o persoană foarte echilibrată și te gândești foarte mult la toate aspectele, la toate detaliile. Wow! Au sărit foarte multe cărți și le voi lua pe toate în considerare, pentru că sunt aici cu siguranță mesaje pentru sufletul tău. Uite, te văd puțin supărat. Supărat în legătură cu un suflet pereche. Ți-este teamă să mai aștepți. Ai impresia că nu mai apare acea persoană. Ai impresia că lucrurile nu arată foarte bine. Unii văd că aveți legătură cu o persoană mai învechită în gândire, poate chiar o persoană care nu știe foarte bine ce vrea. Poate să fie vorba de o persoană care are niște probleme. Totuși, te văd destul de supărat, uite, în legătură cu ceva vechi. Da? Te-ai săturat de o situație, te-ai săturat de un loc vechi, de niște persoane vechi, de niște principii de viață vechi. Da? E ceva aici ce nu-ți place. Văd aici o putere foarte mare pe care o ai tu în interiorul tău. Și aici simt să-ți transmit că e nevoie să-ți folosești creativitatea. E nevoie să iei în considerare sfaturile unei persoane foarte apropiate ție. În unele cazuri văd aici că, nu știu, ai legătură cu trecutul, cu un loc vechi. Niște vorbe foarte bune pe care le primești din partea familiei, poate chiar o încurajare. Da? Pentru cei mai mulți dintre voi văd că urmează o perioadă în care veți străluci, urmează o perioadă în care veți înflori, însă este nevoie să aveți curaj. Voi lua în primul rând cărțile care sunt întoarse cu fața în sus. Judecata. Uite aici clar, deci urmează o discuție în familia ta, în casa ta, în cadrul căreia tu reușești să îți clarifici anumite elemente, da? Să-ți clarifici anumite lucruri. Un bărbat, așa cum îți spuneam, te poate ajuta să îți faci o strategie într-o situație anume. Este un bărbat foarte important, poate să fie tatăl. Pentru alții dintre voi, bineînțeles că discutăm despre zona locului de muncă, da? Poate să fie un șef, o șefă sau o persoană importantă din societatea din care tu faci parte. În cadrul unei instituții, văd aici că se ia o decizie extrem de bună, extrem de benefică. Hai să vedem ce mesaje au aceste cărți, pentru că sunt cu fața în jos, deci clar au un răspuns pentru tine. Au un răspuns pentru tine. În primul rând, uite, ți se oferă o nouă ofertă, ți se oferă o nouă șansă. Lucrurile încep să meargă într-o anumită direcție. E vorba de un nou început. E o șansă stabilă, o șansă care va rămâne foarte mult timp. Ești pe un drum care să știi că va dura ceva. Vreau să văd mai departe. Uite, îți faci multe planuri. Da? Repet, aici văd că ceva se clarifică în drumul tău. În drumul tău apar clarificări. Pentru cei care vă aflați într-o relație și lucrurile nu funcționează, vedeți că mai apare o persoană. Și va fi nevoie să luați o decizie foarte importantă. Pentru cei care sunteți singuri, va fi nevoie la un moment dat să alegeți între o persoană din trecutul vostru, da? Și cineva care apare nou. Dacă nu este nimeni din trecutul tău, atunci vezi că înveți niște lecții foarte interesante printr-o persoană. E o persoană foarte plină de viață, foarte pozitivă, știe foarte bine ce vrea și care te ajută foarte mult. Văd aici că vei reuși să găsești soluțiile la niște probleme, dar foarte puternic văd aici că ori reușești să lucrezi cu tine, ori reușești să avansezi și în plan profesional sau pentru alții, dacă nu mai lucrați, e vorba de
a vă găsi o ocupație, a găsi ceva. Iar în final văd aici foarte multă energie bună, văd foarte multă speranță, foarte multă iubire, foarte multă atracție în relația în care sunteți. Dacă ești împreună cu cineva, da, relația rămâne în picioare, văd că a apărut monotonia sau văd că au apărut problemele de zi cu zi, dar clar aici tu reușești să treci peste ele. Uite, la baza manifestărilor este 5 de bâte, 8 de cupe, Marea Preoteasă. Uite, trebuie să lași în urmă lucrurile care te agită. Aici este foarte clar mesajul. Lasă în urmă lucrurile care te agită, lucrurile care nu îți fac bine. Hai să vedem, dragii mei, să vedem și o carte oracol, pentru că sunt foarte curioasă. Ce sfat au cărțile pentru tine? Hai să vedem. Vreau un sfat pentru tine. Sfatul este să strălucești. Să strălucești, să fii tu însuți într-o relație, în general vorbind, și să te bucuri de lucrurile care ți se întâmplă. Și iarăși se repetă mesajul să faci o detoxifiere. E clar. Deci tu trebuie să înlături ceva ce nu îți face bine. E vorba de ceva vechi, ți-am zis, o casă veche, o prietenie veche. Și haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem așa: zodia Fecioară, Taur, Capricorn, Berbec, Leu, Gemeni, Vărsător, Balanță, Rac, Pești, foarte puternic, Vărsător și cam atât. Dar, dragilor, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te iubesc, te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul și, de asemenea, te invit cu drag la încă o altă citire dacă vrei să mai vizionezi.